Rezervația naturală și caii sălbatici de la Letea. Ajunși pe calea apelor la debarcaderul Letea, coborâm din bărci și ne îndreptăm spre mașinile tip safari care ne vor duce la rezervație. Letea este un mic sat de etnici ucraineni, mai precis de haholi. Haholii sunt urmași ai cazacilor zaporojeni veniți aici în secolul XVIII. Ei sunt ortodoxi de rit vechi ca și lipovenii, dar în niciun caz nu trebuie să confundați cu aceștia. Între haholii ucraineni și rușii lipoveni există tradițional o anumită rivalitate. Satul învecinat și Arosete a fost înființat de etnici români, moldoveni, iar satele Siștovca și Periprava de etnici ruși lipoveni. Admirăm satul haholilor din Letea și în special vechile case cu acoperiș de stuf și decorate în albastru. Rezervația Letea începe imediat la nord de sat. Rezervația Pădurea Letea a fost înființată pe 500 de hectare în anul 1938, fiind cea mai veche rezervație naturală din România. În prezent, area protejată Pădurea Letea are peste 5200 de hectare, din care zona strict protejată peste jumătate din această suprafață. Am oprit pentru ca șoferul ghid să deschidă poarta din gardul care înconjoară zona de protecție strictă. Pădurea Letea este renumită prin fâșiile sale forestiere alungite nord-sud, paralele cu fosta linia țărmului și numite hasmace. Letea mai este renumită prin dunele de nisip, dar mai ales în ultimii ani prin sutele de cai sălbăticiți. După circa 4 km ajungem la punctul de vizitare, coborâm din mașini și ne îndreptăm spre hasmacul care conține câțiva stejari seculari. În vremurile de început ale formării deltei Dunării, grindurile Letea și Caraorman erau unite. Am ajuns în hasmacul cu stejari seculari și remarcăm grămezele de bălegari de cal lăsate de armăsari care astfel își marchează teritoriul. Așa cum vom vedea, caii sălbăticiți trăiesc în grupuri numite de ghid herghelii, în care un armăsar are până la 7-8 iepie. Balta săpată de localnici atrage caii la adăpat și scăldat. Vom face o scurtă plimbare prin cea mai nordică pădure subtropicală europeană. Pădurile de hasmac sunt alcătuite din plop alb și cenușiu, gorun și stejar brumăriu, fras în comun și fras în pufos, iar în zonele mai umede din anin negru și salcie. În februarie 2023, în zona grindului Letea, au fost numărați 915 cai sălbăticiți. Studii recente admit o îmbogățire numerică și genetică a acestora cu cai veniți din zona buceagului ucrainean, cai sălbatici amintiți de Dimitrie Cantemir încă din 1716 în lucrarea Descrierea Moldovei. Fiind o are strict protejată, omul nu intervine în niciun fel și de aceea vom vedea arbori uscați, crengi și copaci căzuți în diverse stadii de putrezire. Atârnând sau înfășurate pe copaci, în Pădurea Letea sunt mai multe specii de liane, de exemplu liana dobrogeană, iedera, vița sălbatică, hameiul, curpenul. În zona unor stejari seculari, ghidul ne oferă explicații. Sunt undeva la 400 dintre ei. Restul sunt în afara pădurii, pe câmpurile dintre sate și tot așa. Au cu ce să se hrănească. Dar iarna? Iarna le e un pic mai dificil, pentru că trebuie să înceapă să dăie zăpada la o parte, să caute frunze uscate căsute din toamnă, sau să înceapă să roadă din scoarța pomilor și mănâncă scoarța de copac și cu asta se hrănesc majoritatea dintre ei. Apoi traversăm zona aridă către hasmacul de vis-a-vis, unde alți turiști ne-au spus că sunt o mulțime de cai. Aici închei comentariile pentru a nu acoperi fundul sonor original și vă las în lumea cailor liberi.
Cu aceasta, scurta noastră vizită în lumea rezervației Letea și a cailor săi sălbatici se apropie de sfârșit și ne îndreptăm spre parcarea unde ne așteaptă mașinile.